Vă mulțumesc, domnule președinte de ședință. Ministrul Sănătății, Alexandru Rafila, un politruc de duzină. Când PSD era în opoziție, actualul ministru al Sănătății, Alexandru Rafila, era văzut ca acel specialist care ar avea un cuvânt de spus în gestionarea pandemiei de COVID. Surpriză sau nu, nu a avut niciun cuvânt de spus. A tăcut complice permanent. A dat răspunsuri evazive mereu ca să scape din punct de vedere politic. A văzut în această pandemie doar o oportunitate politică. Mai mult, propulsat în funcția de ministru al Sănătății, a făcut în foarte scurt timp acțiuni zero. Iată câteva. 1. A făcut afirmații de un cinism greu de egalat. Am trecut cu bine de acest val, a fost o abordare corectă din punctul de vedere al sănătății publice. Spune cel care nu a mișcat niciun deget când era cea mai mare nevoie de opinii ferme ale unor specialiști. Cum poate fi corectă trecerea de acest val când pentru precedentul nu ai ridicat niciun deget, te-ai ascuns după declarații ambigue? Cum poți spune ca ministru al Sănătății că e stabil numărul de pacienți în ATI, în jur de 1100 de pacienți, când același număr de pacienți în perioada miniștrilor USR era de groază? Domnule Rafila, un minister nu se conduce prin declarații politice la televizor, ci prin muncă și asumare. Puneți umărul la muncă, lăsați basmele. O altă acțiune. Minciuni pe care ministrul Rafila le spune fără să clipească. Alexandru Rafila recunoaște că are bani de spitale, prin PNRR negociat de ministrii USR Cristian Ghinea, Vlad Voiculescu și Ioana Mihailă. Sunt 1,7 miliarde de euro pentru 25 de spitale. Nu a fost ușor să convingem Comisia Europeană că România poate folosi acești bani. Tot ce trebuie să facă actualul guvern, inclusiv ministrul Rafila, e să se apuce de treabă, adică să înființeze ANDIS, Agenția pentru Investiții în Sănătate, care ar trebui să înlocuiască 2 direcții din Ministerul Sănătății, adică tocmai acele direcții care au ratat construcția de spitale, inclusiv cele 8 spitale regionale cu care se lăuda PSD-ul domnului Rafila. Ministerul are fonduri din PNRR să facă funcțională agenția și să se apuce de construit spitale. Pentru ANDIS se face un concurs de selecție pentru manageri, da, și acesta e în PNRR, dar suferă directorii din direcțiile vizate ale Ministerului că rămân fără fotolii. Pentru aceste lucruri, ministrul Rafila a informat Comisia Europeană că nu vrea ANDIS la Ministerul Sănătății, ci vrea să fie mutat la secretarul general al Guvernului, adică să se spele pe mâini știind că nu trebuie să muncească pentru a construi spitale. Aceasta ar fi o modificare a PNRR pe care Comisia Europeană nu ne-a cerut-o, ba dimpotrivă. Și lucrul acesta s-ar putea să ne coste neconstruirea celor 25 de spitale. Domnule Rafila, aveți totul mură în gură și de la USR, dar trebuie să părăsiți fotoliul și să munciți. Atât, fără să dați vina pe USR pentru închipuiri de ale dumneavoastră. 3. Vizite de dragul de a se plimba prin țară. Spitalul Municipal Constanța și constanțenii au trecut în octombrie anul trecut printr-o tragedie inimaginabilă soldată cu dezafectarea spitalului de boli infecțioase și pierderea de vieți omenești. Am vizitat spitalul cu colegii mei consilieri locali. Era nevoie de sprijin extraordinar pentru ca acel spital să-și reia activitatea, mai ales că a ars în plin val 4 pandemic. Domnul Rafila a vizitat, pare să doar din curtoazie, spitalul, atât și nimic mai mult. Pentru că nu s-a întâmplat nimic nici înainte de vizita dumnealui, nici după. Ministrul doar și-a bifat o vizită electorală sau de imagine. Dar bineînțeles că ministrul o să dea vina pe cineva, poate pe Vlad Voiculescu, ministrul USR, care nu mai e în funcție de 1 an. Pentru că așa fac cei ca domnul Rafila, care nu vor să muncească. Oricine altcineva este de vină. Numai domnul Rafila nu. Sper ca ministrul Alexandru Rafila să se trezească și să pună umărul la treabă. Mulțumesc, Remus Negoi, senatorul USR de Constanța.